Bună ziua! Astăzi vom face gogoși fără zahăr cu făină integrală, așa cum v-am obișnuit, mai dietetice, fără prăjire în ulei. Aceste gogoși sunt făcute în cuptor, iar apoi sunt glazurate cu ciocolată vegană albă și neagră, pe care am presărat fistic, migdale și fructe tocate grosier. Dar dacă nu doriți să le glazurați, puteți să le pudrați cu puțină pudră de stevia. Pentru această rețetă eu am folosit 100 de grame de făină albă, 100 de grame de făină integrală, 3 banane mari bine coapte, 60 de ml de ulei, o linguriță de bicarbonat sau o lingură de praf de copt, o lingură zeamă de lămâie, 50 de grame de ciocolată albă, 50 de grame de ciocolată neagră vegană îndulcită cu stevia, fistic, migdale și fructe uscate tăiate grosier. Pentru început ungem formele cu ulei. Eu am o tavă antiaderentă, dar totuși o voi unge cu ulei ca să mă asigur că gogoșile nu se vor lipi. Dacă știți sigur că tava nu se lipește, puteți să nu mai ungeți cu ulei. Într-un bol punem cele 3 banane, vedeți că sunt cu pete, sunt foarte bine coapte. Nu puneți banane crude, nu puneți banane din acelea care nu sunt coapte, pentru că rețeta nu va reuși. Deci bananele trebuie să fie așa cu pete. În plus de asta, aceste banane sunt mai dulci și nu va mai fi nevoie de zahăr în această rețetă. Le vom zdrobi cu acest dispozitiv pentru cartofi fierți. Adăugăm și o lingură de zeamă de lămâie și coajă rasă de lămâie și portocală am pus eu. Atenție, doar partea galbenă, nu pune partea albă pentru că va fi amar. Sau putem pune vanilie. Adăugăm și uleiul de măsline, am pus eu presat la rece, dar puteți folosi un alt ulei de cocos sau un alt ulei care vă place. Și amestecăm foarte bine până încorporăm uleiul. Apoi adăugăm făina cernută, 100 de grame albă și 100 de grame integrală am pus eu, dar puteți să puneți doar albă dacă doriți ca aceste gogoși să fie mai pufoase. Amestecăm foarte bine până toate ingredientele sunt foarte bine omogenizate. Și punem în tavă câte o lingură de aluat în fiecare formă. Iar apoi la urmă așezăm puțin aluatul să fie uniform și introducem tava în cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru 25-30 de minute. Acum depinde de cuptor. Nu trebuie să le lăsăm nici prea mult să se usuce, dar nici să fie crude. Putem să facem chiar testul cu scobitoare după 25 de minute. Așa arată gogoșile. Acum sunt scoase din cuptor, sunt fierbinți. Eu le-am lăsat să se răcurească pe un fund de lemn. Am topit ciocolată vegană 50 de grame și 50 de grame neagră și 50 de grame albă. Le-am topit pe baie de abur sau puteți în cuptorul cu microunde. O mai lăsați puțin ca să nu fie prea lichidă, să curgă de pe gogoși. Și apoi vom scufunda aceste gogoși doar pe jumătate în această ciocolată. Și atunci cât ciocolata este încă moale, vom presăra pe deasupra fistic, migdale, tocate grosier, fructe uscate tocate grosier, sau puteți chiar fulgi de nucă de cocos să puneți, sau puteți să puneți puțină ciocolată albă pe cele negre și puțină ciocolată
neagră pe cele albe. Puteți să le decorați după preferință. Sunt foarte delicioase, zic eu. Dar totuși nu trebuie să facem abuz de dulciuri. Așa, din când în când, putem să mai mâncăm câte o gogoașă din aceasta. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!